Moldova was struggling through an energy crisis, a fuel crisis, inflation, extremely high cost of living increases. And I think everyone was really feeling the difficulties. And then in February, we had the full-scale invasion of Ukraine started, and many refugees began crossing the border. Тяжело вспоминать. Даже спустя 2 года это тяжело вспоминать. Знаете, это тот день, когда вся жизнь перевернулась. Просто в одну ночь. Очень трудно об этом вспоминать и говорить. Страшно было выезжать. Очень страшно, потому что вот эти блокпосты, количество военных, мы никогда не видели этого в Украине. То есть такое количество нового для нас. Ты вроде вчера засыпал в спокойной, мирной стране, а сегодня тебе надо выезжать, и на каждых 500 метров стоит блокпост, который проверяет твои документы, проверяет твою машину, и это было страшно. La ora 6 dimineața a sunat telefonul. Am fost anunțați că a fost dată alarma. Suntem chemați în mod de urgență, că s-a început războiul în coastele Republicii Moldova, aici în Ucraina. This is how events of the morning of the 24th of February 2022 unfolded in the Republic of Moldova, a small country with a fragile economy which had already been strained by the COVID-19 pandemic. The country suddenly found itself facing an unprecedented challenge, the Russian invasion of Ukraine. A steady stream of refugees, mostly elderly people and women with children, had fled to the Moldovan border. Desigur, majoritatea erau femei, copii, nu aveau documente, nu aveau informații despre starea lor medicală. Foarte des erau copii răciți, bolnavi, vă dați seama. Erau oameni foarte speriați, erau oameni care conduceau câte 50 de ore la volan. Am avut foarte multe cazuri de accidente cerebrovasculare, infarcte, care erau înregistrate imediat după ce treceau hotarul. I think we were all a bit nervous. Security concerns, how we were going to handle the refugee crisis. But at the same time, the Moldovan population just stood up and everyone came to the border. They allowed people into their homes, they allowed people into their hearts. And I think the world stood by and just watched in awe and wonderment at the remarkable support of the Republic of Moldova. From the very first day of the war, the Moldovan authorities began operating refugee accommodation centers at border crossings so that those who arrived at the border could be given shelter and food. Teams of family doctors were deployed at the border crossings to provide refugees with the medical assistance they needed. The World Health Organization country office in the Republic of Moldova was there to identify the immediate health needs of refugees. We knew that refugees will be coming in, and the first thing that happened was that we were in the field, we were in Palanca, together with authorities. It was at that point local health authorities, public health authorities, who erected tents already at the border crossing. They started to provide help, and we were there to support them. This is exactly what was our task and what was our role, to be with first responders in the field and to see what is needed, what are acute needs, what are needs that we will have to plan for. The COVID-19 pandemic was not yet over. There was a new wave of increase of COVID-19 cases. Therefore, measures to prevent infection were still needed at all stages. Dacă la momentul de față, per general, Moldova a primit aproape 1 milion de refugiați, cea mai mare presiune a fost atunci. În primele 2 luni, chiar dacă sistemul era obosit, într-adevăr, după o perioadă lungă de COVID, totuși pandemia a disciplinat foarte mult sistemul medical să intervină. În principiu, noi am reușit să ne mobilizăm chiar din prima zi și nu am avut lipsă de personal medical, deoarece, vă spuneam, am reacționat cumva militarește în acest sens. In the immediate response,
the World Health Organization and the European Union donated 1 ton of medicines and medical equipment to the Ministry of Health. Chiar de la început, noi practic am fost, cred că, prima organizație care am adunat la masă toți donatorii, toți partenerii de dezvoltare și agențiile Organizației Națiunilor Unite care lucrează în domeniul sănătății. Noi am prezentat informația care era disponibilă la moment, după care am zis că țara are nevoie de resurse suplimentare și asta a fost o altă dimensiune în care noi am lucrat foarte mult, să mobilizăm resurse pentru ca sistemul de sănătate să poată să facă față. Am avut medicamente, deci am dus în acele corturi, acele centre temporare care erau create și nu doar în Palanca, dar absolut la toate punctele de trecere de frontieră. Am organizat echipe medicale care se aflau în permanență 24 de ore, am mobilizat instituțiile medicale din jur, atât cele spitalicești cât și cele de medicină primară, ca să avem permanent medici și asistenți medicali. With the establishment of emergency degree to the situation in the country, along with the Ministry of Health, local public and health authorities, and through coordinating with partners, the WHO has activated mechanisms to coordinate support for emergencies and humanitarian crises. To be clear about what emergency response means, it means resources, it means investments. Resources are required because, as I've mentioned, there was a need for equipment, there was a need for trainings, for coordination. This all costs money. And here I want to say that we are grateful to our donors and to our partners for understanding the need when providing support and donations to respond to this emergency. They are also investing in the system. So whatever is put in the system now will remain there. And it will be additional strength for the system to be able to respond if another emergency hits. Unfortunately, we live in the world of emergencies, and as our regional director says, it's a perma-crisis. The health needs of refugees are extremely diverse, from seasonal infectious diseases to chronic diseases, vaccinations, from children and pregnant mothers to people with high blood pressure, diabetes, cancer, and patients requiring hemodialysis. În baza deciziei Comisiei pentru Situații Excepționale a fost creat Centrul Unic de Gestionare a Crizei, în care s-au creat diferite platforme, Refugee Coordination Forum, împreună cu organizațiile internaționale, împreună cu toți actorii care au fost disponibili pentru a ajuta Guvernul Republicii Moldova de a gestiona această criză a refugiaților, unde fiecare partener venea, se înregistra pe forumul respectiv și își punea posibilitățile de suport ca să fie cunoscut de ceilalți parteneri, dar în primul rând de Centrul Unic Gestionare, care era centru guvernamental, și în acest centru erau reprezentanții tuturor ministerilor și agențiilor specializate. Well, the United Nations in Moldova, our primary job is to support the government. And in this case, it was to support the government in standing up a coordination structure initially. We also had staff at the border, making sure that refugees were able to cross in safety, had access to health care, had access to transportation. And of course, we also worked with the international community to try to raise as much funding and financing as possible to be able to help the government finance the operation, but as well as to support the local public administrations and communities to be able to afford to host the refugees. Moldova received the highest number of Ukrainian refugees proportionally to the country's total population. According to official data, in March 2022, there were 1,369 refugees per 10,000 inhabitants in the country. During the course of the year, 650,000 refugees entered the Republic of Moldova. The authorities have opened 137 temporary refugee centers throughout the country, and 14 international emergency medical teams made up of specialists ready to intervene quickly in crisis situations have been mobilized in the Republic of Moldova.
Pe toată această perioadă și în special în perioada acută, chiar imediat la începutul războiului, noi am avut foarte mult ajutor din afara țării. Multe țări au trimis echipe de intervenție, de prim ajutor formați din medici care dețin competențe speciale pentru a interveni în cadrul calamităților atât de ordine natural cât și artificial ca războaie. The network of emergency medical teams is mobilized as soon as some emergency strikes. Globally, wherever in the world. The role of emergency medical teams is to support local, country, sub-regional operations of national emergency medical teams. What is important here is that these emergency medical teams work under certain standards and that they are accredited and they work within the WHO classification system. So WHO in this case is responsible to support Ministry of Health, to support health authorities in coordinating these emergency medical teams. And we put up in place in our office so-called Emergency Medical Team Coordination Cell, who was communicating on one hand and receiving inputs and guidance from Ministry of Health, and on the other hand, overseeing the functions and operations of emergency medical teams in the field. Trauma caused by the horrors of war, forced displacement, separation from loved ones, causes significant psychological stress to refugees. Not only do they survive the trauma of atrocities before leaving their home country, but the fear of the unknown and adjusting to life in a new country can bring even more psycho-emotional hardship. Given the large number of people in need and the humanitarian imperative to reduce suffering, there is an urgent need to provide services to manage mental health problems and provide psychosocial support. Oamenii aveau nevoie de ajutorul psihologic, de o susținere, deoarece erau dezorientați, erau foarte speriați, nu știau încotro vor merge, unde vor dormi, ce vor mânca, cum se vor deplasa în general și unde vor fi primiți. Chiar unii au fugit, s-au evacuat din casă cu în ciupici de cameră sau în pijamale, doar cu o scurtă în spate și actele în mână, doar să fugă din calea războiului. Am avut echipe de consultanță care le-am adus din centrele comunitare, din centrele raionale de sănătate mentală, ca să le ofere și un consult psihologic, deoarece oamenii erau foarte stresați. Мы дома живем рядом с военным аэродромом. И мы ночью проснулись от того, что бомбили аэродром. Они как бы с этого все началось. То есть мы это услышали сразу. Люди, мне кажется, им нужна больше это психологическая травма. Все-таки надо лечить душу, а потом все остальное. После таких событий, я думаю, тем более люди пожилого возраста, они это тяжело переносят. Atunci când războiul s-a început în Ucraina, serviciile de sănătate mentală au fost printre primele care au fost necesare. Și Organizația Mondială a Sănătății a creat un grup pentru coordonarea serviciilor dedicate, și anume serviciile de sănătate mentală care se oferă astăzi în Republica Moldova prin 40 de centre comunitare. For 1 year, the Republic of Moldova provided Ukrainian refugees with free medical assistance based on the decision by the Commission for Exceptional Situations. Am acordat sub umbrela Comisiei de Situații Excepționale asistență medicală gratuită de urgență, asistența medicală primară și pentru cazuri de sănătate publică în care făceau parte inclusiv toate cazurile de COVID-19 și aceasta înseamnă, când vorbim asistență medicală de urgență, nu doar implicarea ambulanței, primul ajutor, dar aceasta înseamnă inclusiv operații în spitale, наșteri și multe alte servicii medicale. У меня случился острый приступ аппендицита. Я сначала не поняла, но так как боль нарастала, я вызвала скорую помощь. Приехали очень быстро. А врач меня осмотрел, он, заподозрил, что аппендицит, но предложил, что надо по-любому нам ехать в больницу, чтобы посмотрел хирург. И когда поняли, что все-таки это аппендицит, меня очень срочно отправили без подготовки, то, что называется, на операцию.
Помощь оказывается очень высококвалифицированная, очень уместная, ничего лишнего, то есть очень врачи хорошие. The government decision to grant temporary protection to refugees from Ukraine came into force on March 1st, 2023. The legislation allows the refugees to continue to enjoy free medical services on the same basis as the citizens of the Republic of Moldova. Aceasta a creat o deschidere foarte mare a partenerilor internaționali, a țărilor UE, a guvernelor altor țări care se află mult mai departe de noi, ca Statele Unite, Japonia, și aceasta inclusiv a permis transmiterea din partea dumnealor a unor donații foarte importante pentru sistemul medical, care au fost relatate inclusiv pentru a ajuta refugiații din Ucraina. Noi am acordat un volum de servicii extraordinar de mare, cu costuri destul de înalte pentru Republica Moldova. Thanks to international and civil society's support and the temporary protection mechanism, the health system of the Republic of Moldova has provided refugee women with access to quality health care and the support they needed during this critical time. Noi am avut în sistemul medical foarte multe, de fapt, elemente care sunt emotive, sensibile. În primul rând, desigur, nașterea. Pe teritoriul Republicii Moldova s-au născut sute de copii ucraineni. Femeile au remarcat nu doar faptul că au beneficiat de asistență medicală absolut, total gratuită, chiar și în cazul operațiilor care sunt costisitoare, în cazul operațiilor cezariene, dar și nașterilor mai complicate, dar au întâlнit o căldură deosebită din partea personalului medical. В момент, когда мне уже подходил срок, у меня случилась неприятность с беременностью, и ночью я поступила в Центр матери и ребенка. Поступила в очень тяжелом состоянии. Сбежались все врачи, они понимали, что ситуация очень сложная, и так получилось, что как раз вызвали Самойленко Руслана Васильевича в ту ночь. Руслан Васильевич приехал очень быстро, осмотрел меня и принял решение буквально за пару минут, что он будет меня оперировать. Уже через 5 минут меня везли в операционную, и Руслан Васильевич провел достаточно сложную операцию, как мне потом объяснили врачи. Мне делали переливание крови, плазмы точнее, мне кололи очень много препаратов, боролись и за мою жизнь, и за жизнь ребенка. Потом я проснулась. Вот, малышку мне принесли, она была живой, здоровой, активной, все было с ней чудесно. У нее не пострадал мозг, хотя были опасения, и это все тоже заслуга доктора, который вовремя среагировал, вовремя принял правильное решение. Noi am avut extraordinar de multe donații cu echipamente, astfel am putut să îmbunătățim situația infrastructurii și mă refer aici de la echipamente foarte simple pentru asistența medicală primară și finalizând cu mese pentru operații, mașini de anestezie, ventilatoare, lumini pentru operație, tot ce este necesar, în special pentru chirurgie, pentru asistența spitalicească. Many of those affected by the war were people with pre-existing medical conditions or serious chronic illnesses who require ongoing medical care and specialized treatment. Some were able to receive medical care in the Republic of Moldova. Others needed to be evacuated to other countries. Mi-aduc aminte că venise directorul Organizației Mondiale a Sănătății, Oficiul Regional pentru Europa, domnul dr. Hans Kluge, și am vizitat cu dumnealui mai multe instituții medicale și am discutat cu refugiații și când ne-a apropiat de o pacientă care făcea dializă la noi, dumnealui a întrebat-o dacă nu dorește să fie evacuată undeva în Europa. Și ea a spus că serviciile sunt foarte bune, de o calitate înaltă, echipamentele sunt foarte bune și ea nu va pleca niciodată nicăieri, ea va veni de 3 ori pe săptămână în acest centru și noi am acordat mii și mii de servicii de dializă care sunt foarte scumpe, gratuit. Am avut cazuri și mai problematice, persoanele care sufereau de cancer, împreună
cu organizațiile internaționale, în special OMS-ul. Noi am făcut evacuarea medicală în țările Uniunii Europene pentru a acorda acel ajutor medical specializat de care refugiații au avut nevoie. Vorbim despre mecanismul Medevac și prin cadrul acestui mecanism au fost evacuate 48 de persoane în diferite țări din Uniunea Europeană. În primul rând, aceștia au fost pacienții care au fost cu cancer, diagnosticați cu cancer. Îmi amintesc că prima misiune de evacuare au fost 7 refugiați din Ucraina cu diferite tipuri de cancer și colegii noștri din România, din Smurd, au venit în Republica Moldova cu unități de transport, cu mașini, care a permis ca persoanele astea să fie evacuate și transportate într-un mod sigur pentru ei. Since March 2022, WHO in Moldova has done a big and comprehensive package of work in order to improve preparedness of hospitals on management mass casualty scenarios, as well as strengthening and improving emergency and critical care in the health system. We have worked in order to develop the operational guidance for the hospitals on how to care for patients in the time when their resources are limited. So throughout this time, we have trained more than 500 clinicians in Moldova. So this is an ongoing process, and many hospitals from across Moldova benefited from it, many health professionals, but not only. Moldova also hosted these trainings for professionals from Ukraine and for professionals from Poland. In any large crisis, health is always a major priority of the United Nations. And we have a number of agencies who do focus on healthcare, whether it's emergency healthcare or structurally supporting the government. Healthcare and having a strong health system is also fundamental because it's actually a human right and everyone deserves access to healthcare. And also having access to healthcare and being healthy really also plays into dignity. And any refugee or anyone fleeing a conflict or anyone facing any sort of crises, one of the ways to get through that crisis is through feeling dignified. So this is why health is so important. For an effective collaboration between different organizations involved in providing humanitarian assistance in crisis situations, an interagency coordination platform has been created. The United Nations Refugee Agency and other agencies can work in partnership through this platform. Pe platforma de coordonare care a fost activată la începutul războiului am avut peste 40 de parteneri. Și aici aș vrea să menționez donatorii cei mai mari care lucrează în domeniul sănătății. Este Uniunea Europeană, este USAID, este Agenția Elvețiană pentru Dezvoltare, care de fapt sunt cei mai mari donatori pentru Republica Moldova și în sistemul de sănătate. Pe lângă mari donatori, există și ambasadele care au contribuit cu resurse esențiale pentru gestionarea acestei crize și aici vorbesc despre Germania, Austria, Marea Britanie, Norvegia, Elveția, care au fost alături de Republica Moldova de la începutul războiului și au donat medicamente, echipamente medicale, dar și-au trimis echipe medicale pentru a gestiona această situație complicată pentru țara noastră. Un război vine cu foarte multe pericole și trebuie să avem un plan de răspuns la toate riscurile care ar putea fi create de un război. Noi am fost prima țară din regiune care am avut un plan de contingență pentru asemenea urgență, chiar în anul 2022, în prima jumătate, deci realizat și aprobat și a fost considerat un model și pentru alte țări din regiune mult mai dezvoltate, deoarece am reacționat foarte rapid. The 24th of February 2022 is a new black day in human history. 2 very difficult years passed, changing the destinies of hundreds of thousands of Ukrainians. All at once, in these 2 years, millions of people from different corners of the globe have shown solidarity and empathy with the Ukrainian people.
from the communities who stood together to lend a helping hand, to the experts in various fields who showed professionalism and resilience in the face of unprecedented problems. As you can imagine, everyone in the office was overwhelmed with the different feelings. It was, of course, that everyone was worried about their families, about what will happen in the country. On one hand, you react as a human, you're worried about what's going on in your neighborhood, what will happen in your country, but on the other hand, you know very well that you're a professional. This is your duty, this is your job to protect people, and this is why we are here, not only to work in peace times, but also to work in times of emergencies. In this concrete case, it's in war times. So it was challenging on every one of us, but there is a good country response, good state response, and you can feel safer also as an individual.